Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 13 Pro care aparent are probleme cu imaginea. Este deja desfăcut ecranul, cum vedeți aici, și am conectat sursa pe placa de bază direct în locul bateriei. Ecranul pare a fi unul chinezesc, dar nu e problemă. Haideți să punem să vedem un pic sursa pe ecran, da? Și o vedeți sus în stânga. Ce se întâmplă? Pornim sursa, da? Și vedem că avem un consum de 1 mA. Nu știu de ce este, nu e tocmai normal. Hai să facem o încercare și să deconectăm ecranul chinezesc. Bun, și mai pornim o dată sursa. Da, și consumul de 1 mA rămâne, ceea ce nu este prea grozav. Nu-mi prea place. Teoretic ar trebui să fie 0. Acum un consum de 1 mA nu afectează în mod deosebit durata de viață a bateriei. Dar ce se întâmplă? Am pornit sursa, o vedem sus, 4,1V și apăs butonul de power. Da, și ne uităm la grafic și la consumul de curent. Da, și vedem că telefonul butează în mod normal, dar imagine nu avem deloc. Bun, dacă nu avem imagine, va trebui, voi opri sursa acum, că ne mai interesează. Consumul pare normal, consumul de boot. Așa că vom scoate microscopul și vom începe să măsurăm conectorul de display, să vedem ce se întâmplă pe el, dacă avem o problemă din placă legată de conector sau merge mai adânc problema. Acum, din start pot să văd și să simt aici shield-ul ăsta este mega lovit, foarte tare e lovit. Deci ecranul ăsta, ecranul ăsta a fost spart, ecranul original, și lovitura este enorm de mare aici. Aici am impresia că avem niște bobine. Hai să ne uităm un pic la board view, că aici pregătisem eu schema, board view-ul, să vedem cum arată. Dar lovitura mare este aici, în zona asta. Din păcate, la 13 Pro nu avem numele liniilor. Foarte interesant. Da, vedem că aici avem multe conexiuni care vin la display. Da? Ce mai avem aici? Mai avem două chipuri care par a fi mai degrabă amplificatoare audio, zic eu. Dar nu pot să... Nu pot foarte bine să mă pronunț. Bun, hai să măsurăm totuși conectorul și să vedem ce linii ne lipsesc de aici. Îl voi lăsa așa, vedeți sus în dreapta multimetru, unde scrie acolo open. Pun un pic pe pauză și revin cu microscopul conectat. Bun, deci aici sub microscop se vede și mai bine cât este de lovit shield-ul ăsta, cât de tare, și efectiv odată aici și în niște bobine. Eu ce să zic, măsurăm, nu prea are sens, pentru că sigur problema este de acolo. Da, hai să vedem. Bun, deci în dreapta jos avem imaginea de microscop, în mijloc avem board view-ul cu mufa și sus în dreapta avem multimetru, da? Și aici avem punct 5, cum ne scrie acolo la carte, și o luăm cu pinul de jos. Aici avem un OL, dar e punct 6, nu știm de ce. Punct 5. E ok. Punct 5, iarăși e ok. După aceea avem masă, OL, masă. Masă, OL, masă. OL, masă, da? Și aici ar trebui să începem să avem citiri. Punct 3. Punct 3. Punct 3.
punct 3. Bun. Punct 3 și acum ar trebui să avem punct 7. Bun. Punct 6 către 7. Bun. Punct 2. Așa. Apoi avem două NC-uri și avem punct 5. Punct 5. Bun. 582. Da, e către 600. E ok. Punct 3. E ok. Punct 5. E ok. Punct 3. E ok. Punct 5. Punct 7. Punct 5. Punct 5. Așa și încă un punct 5. E bun. Și dacă o luăm pe cele de sus, asta din coace e masa, da, e ok. Și apoi sus avem punct 2, punct 8, asta e posibil să-mi citească open. E în regulă, masă, punct 5. Ok, punct 3. Ok, punct 3. Ok. Iarăși punct 3. Bun. Punct 3. Bun. Punct 7. E ok. Punct 3. E ok. Și încă un punct 3. Da, și apoi avem două NC-uri. După ce avem punct 7. Punct 5. Punct 3. Punct 3. Bun, aici avem un scurt, vedeți? Aici ar trebui să avem punct 3 și aici avem punct 5 și aici e o masă, da? Deci al treilea de la masă. De fapt, al doilea de la masă este punct 3. Bun, hai să pun eu aici să nu uit unde am rămas. Acolo avem o problemă. Bun, unde era problema noastră? 7, 5, 3. Bun, ăsta e scurtul. Punct 5, masă. Bun, mai departe avem OL, masă. OL, masă. OL, masă. Bun, după aia avem 492, bun. Masă, OL. Bun, deci pe conector doar aici avem o problemă cu pinul acesta care este în scurt. Și ăsta merge, hai să vedem unde merge. Asta merge aici sub chipul acesta și sub procesor. Și chipul acesta este exact sub shieldul ăsta, mă rog, sub shield, e pe partea cealaltă a plăcii. Este foarte trist. Foarte trist. Deci eu sunt convins că și sub shield-ul ăsta avem probleme, dar probabil chipul ăsta, cum este lovit așa de tare placa aici sus, da, cred că acolo s-a întâmplat ceva cu chipul respectiv. No. Am tot zis că nu mai fac telefoane sparte. Și aparent nu mă învăț minte. Și placa asta a mai fost lucrată, vedeți voi? Că se vede urme de cositor. Da, deci astea, cu semnele astea, vin de la Pro iPhone Cluj, care își repară plăcile, nu știu pe unde, cineva le mai repară. Și plăcile astea sigur au fost desfăcute, mai ales că nu avem bureței, da? Asta e un semn clar. Dar o să vorbesc cu clientul și revin să vedem un istoric, că a fost așa spartă și a revenit.
în garanție sau a fost reparat și nu a mers, a mai încercat cineva. Bun. Verific și revin. Așa, am mai desfăcut placa. Bun. Haideți să vedem dacă îmi înregistrează. Bun, pare ok. Am desfăcut placa și se vede clar chipul acesta de aici. Dacă avem o problemă cu dânsul, mie îmi pare spart de-a dreptul. Da, se vede clar că este crăpat. Nu știu dacă voi vedeți foarte clar. Da, dar are niște crăpături sănătoase. Uite, aici are și o gaură. Bun, deci ăla este spart. Clar, bun. Altceva nu văd în neregulă în zona asta. Partea proastă e că s-a lucrat pe placă. A doua parte proastă este că aici este PromoLogic, cel care criptează datele și fără el telefonul nu va mai funcționa niciodată, nu-l putem lua de pe alt model. Ăla e unic și este legat de procesor și de memorie. Mă rog, memoria, nu chiar că memoria o putem șterge, dar procesorul și PromoLogic sunt musai. Uite cum mișcă asta, deci efectiv sper că nu se rupte padurile. O să îl desfacem și să vedem ce se întâmplă sub el. Bun, hai să vedem ce se întâmplă cu asta. Să încercăm să-l scoatem. Am o poziție cam proastă. Extraordinar. Poate de la asta era și consumul ăla de 1 mA de la sportură. Nu înțeleg de ce nu vrea să-și dea drumul. Zici că e sudat. Frate. Firar. Bun. Sincer nu văd pe ruptă. Hai să vedem, poate avem noroc. Am belit un pic, că mă uitam în altă parte când l-am ridicat. Dar nu-i bai. Punem niște sacâzi, cum ne place nouă. Și luăm un vârf potrivit. Bun, și să căutăm pasta de lipit. Așa, să aducem asta mai un pic de zoom. Un pic de zumba. Așa, bun. Și hai să încercăm să punem un pic de low melt acolo. Sper că mi încape vârful ăsta aici omenește. Să fac ceva cu microfonul, că mă deranjează. Bun. Bun. Acum
trebuie să o tot rotesc, că locul e mic, nu-mi intră chiar întreg vârful. Așa, ceva. Și încerc să schimb tot cositorul la original cu low melt ca să putem să tragem o tresă. Ok, mai încolo. Cred că e ok cât de cât. Da, bine, hai să vedem cum reușim noi să înghesuim niște tresă în locul ăla mic. Da, sper să ne încapă cumva. Poate că mai degrabă așa. Am pus și pe am pus pe o menghină care e un pic cam mare. Să vedem dacă reușim ceva așa. Eu v-am zis că mă îndoiesc să fie problemă numai de aici. Da? Vedem. Mai ales că ăsta a mai fost lucrat, deci a mai fost spart odată în trecut. Mai mult ca sigur. Nu, cred că e ok. Acum, sincer, nici nu mai curăț, o să las căzul ăla, pentru că mie îmi place să căzul. Și hai să căutăm o placă. Da, trebuie să renunț la asta, nu se poate. Efectiv, menghina este prea mare. Bun, avem o placă aici. Tot de 13 Pro. Hai să încercăm să scoatem omenește chipulescul. La asta o să-i dau un pic de flux. Așa. Și asta trebuie să-l scoatem cu grijă și băgare de seamă. Fără să-l stricăm. Ține minte că pinul 1 este în colț spre procesor ar veni. Aici nu mă deranjează dacă înlătur alte piese. Ce mă interesează este să-mi rămână mie chipul în stare bună. Da? Și l-am scos frumos. Ok. Bine că am pus aici shieldul ăsta și două șuruburi, ceea ce nu e ok. Bun, și hai să punem chipulescu aici și să ne ocupăm un pic de el. Îi dăm cu un pic de flux și îi dăm cu un pic de cositor de 183. Da? Și am scăpat de bilele alea mari ale originale și de cositorul nasol. Așa, luăm un pic de burețel. În sfârșit, cred că îmi vin bureții din China, da? Că mai am doi bureței din care îmi tot tai cât un pic. Am ajuns efectiv la fundul sacului cu bureții. Unde mi-e penseta cealaltă? Așa, să-i dau un pic și pe partea asta alta.
fără să-l pierdem, fără să-l crăpăm, că e de sticlă și mega fin. Ce mă nervează. Bun, cred că e ok. Așa. Și acum îl putem pune noi aici. Facem un pic mai mic. Așa, și voi căuta un stencil pentru el. Stencil de 13 din prima am găsit. Bun, pregătim și niște pastă și niște hârtiuță. Pasta asta este umedă, așa că o vom usca puțin pe hârtie înainte să o aplicăm. Bun, și am pregătit aici. Acum hai să căutăm pe stencil. Asta cred că este de aici. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 3, 2. Bun, asta nu e bun. Altul, asta de aici. 3, 3, bun. Și 2 lipsesc. Perfecto. Așa. Punem pasta. Bun, și dăm cu 330 de grade și aer puțin, like 30, și puie mic. Pasta nu e foarte bine uscată, vedeți că încă fierbe practic fluxul din ea. Da, e perfect. Bun. Așa, numai un pic să curăță. Dacă găsesc o periuță, să curăță stencilul. Bun. Asta îi mai dăm un reflow. Așa, s-au așezat bilele cum trebuie. Și luăm placa noastră. Așa, asta e placa pe care îl punem. Și el va veni așa. Bun, acum e un pic mai complicat de ținut cu penseta acolo. Să vedem. Am aici o pensetă mai fresh. Unde zile dacă nu s-ar lipi și n-ar fi așa de mic. Ar fi grozavă treaba. Bun, o să țin eu așa, deci o să mar la degete. Dăm cu 350. Dar nu vreau nici să las tare. Sperăm să se tragă la locul lui. Dar cred că s-a lăsat la fix. Da, s-a mișcat un pic. Și s-a mișcat, bun. Și acum răcim puțin placa. Bine, puțin mai mult ce rău arată. Efectiv arată groaznic. Deci am un condensator, sper că nu de la noi a zburat. Și lipsesc o grămadă de peduri. Să sperăm că pe partea asta altă nici nu se atingeau acolo, așa prost a fost lipită.
Da, dar nu avem ce face. Asta avem, cu asta defilăm. Bun, și hai să-i punem sursa în primul și în primul rând. Să vedeți și voi pe ecran. Ar fi o treabă. Screen capture. Bun, ok. Bun. Așa, e bine, cred că se vede ok. Bun, și am pus și sursa, o pornesc sursa și vedem că nu mai avem acel 1 miliamper consum și hai să încercăm să-i dăm un prompt to boot de la buton, să vedem dacă mai bootează în primul rând. Bun, pare ok. Haide acum să-i punem ecranul. Și să vedem dacă cu ecranul avem o imagine. Deși eu v-am zis că mă cam îndoiesc. Eu cred că mai sunt probleme sub shield-ul ăsta. Dar vedem acum. Bun. Da, mă, și uite că avem Apple logo incredibil, dar adevărat. Dacă îl vedeți și voi sub microscop. Hai să vedem dacă o iau până la capăt. Da, și-a pornit. Avem ecran. Nu știu cum să vă arăt. Da, vedeți că avem touchpad-ul. Bun. Păi cam asta a fost reparația de astăzi, zic eu, că nu cred că mai are rost să mai film în continuare. Acum trebuie să pun plăcile înapoi, o să dureze ceva, o să mă chinui o tură, așa că oprim aici. Scopul a fost să reparăm partea de imagine. Mersi că m-ați urmărit, ne vedem data viitoare, salutare!